Eclipsa de lună din 25 martie 2024. Aceasta este prima eclipsă din acest an și deschide un coridor al destinului între eclipse, care va dura până la 8 aprilie, când va avea loc eclipsa de soare. Coridorul eclipsei este un fel de portal la trecere prin care devenim măcar puțin diferiți. O eclipsă de lună este o perioadă de expunere intensă la energii care oferă oportunități de creștere și transformare intensă și profundă. Ce ar trebui să știți și pentru ce să fiți pregătiți în acest moment? Luna plină este emoții, iar starea noastră mentală în aceste zile este sub sarcină grea. Este foarte important în aceste zile să nu ne arătăm negativitatea interioară prin certuri, conflicte și resentimente. Este important să ne ascultăm pe noi înșine și să aflăm ce emoții și gânduri prevalează în lumea noastră interioară, deoarece lumea noastră exterioară este o oglindire a celei interioare. Tot așa cum luna plină reflectă pe deplin lumina soarelui. Această zi nu este favorabilă pentru chestiuni importante de viață și afaceri, dar este o zi foarte semnificativă pentru creșterea spirituală. Cel mai bun lucru pe care îl puteți face în această zi este să vă îndreptați către Creator cu recunoștință sinceră și să deschideți inima prin rugăciune sau meditație. Iată câteva lucruri pe care ne le aduce această eclipsă. Primul este eliberarea internă. O eclipsă de lună activează adesea emoțiile noastre ascunse în cele mai întunecate colțuri ale sufletului. Fii dispus să accepți și să eliberezi ceea ce nu mai servește binelui tău. Acesta este un moment pentru curățarea interioară și eliberarea de vechile dureri, nemulțumiri, răni și emoții negative. Acest timp este favorabil pentru a lucra cu propriile tale umbre și a dezvălui noi aspecte ale lumii tale interioare. 2. Este vindecarea. Energia lunii este cunoscută prin efectele sale vindecătoare. Folosește acest timp pentru a practica vindecarea corpului, minții și sufletului tău. Meditația, relaxarea, practicile de vindecare pot fi deosebit de eficiente în timpul eclipsei. 3. Atragerea de lucruri noi. Eclipsa de lună este de asemenea un moment potrivit pentru a visa, a vizualiza și a atrage ceea ce îți dorești în viața ta. Fă o listă a dorințelor tale, scrie mantre și afirmații care te vor ajuta să obții ceea ce este cu adevărat important pentru tine. 4. Legătura cu spațiul. În timpul eclipsei de lună, deschideți-vă conștiința pentru a vă conecta cu energiile cosmice. Scufundați-vă în adâncurile Universului. Simțiți-vă partea acestui flux nesfârșit de energie și lumină. Explorați-vă lumea interioară, explorați-vă gândurile și sentimentele. Este timpul să vă întăriți lumina interioară și să vă dezvăluiți adevărata esență. 5. Recunoștință și admirație. Nu uitați să mulțumiți pentru fiecare clipă. Începeți să admirați frumusețea și măreția naturii și a fenomenelor cosmice, care ne amintesc că facem parte din această lume minunată. Găsiți timp să petreceți în aer liber, în natură. Luna afectează fluxul și refluxul mareilor, influențează plantele și animalele. Conectați-vă cu această energie înțeleaptă.
Ascultați sunetele naturii, respirați aromele ei. Aceasta vă va ajuta să vă armonizați cu energiile lunii. Dragi prieteni, eclipsa de lună din 25 martie 2024 ne invită la o călătorie interioară profundă. Fiți pregătiți de transformare, de afluxul de noi înțelepciuni și noi posibilități. Permite ca acest timp să fie un timp de conexiune profundă cu tine însuți și cu Universul.